Contabilitatea anului 2023. Un domeniu fosil sau viitorul antreprenorial? Haideți să vedem. Văd mulți antreprenori care fug de zona financiară a afacerilor pe care le conduc. Pentru ei, tot ce ține de impozite, taxe, numere și proceduri financiare este o necunoscută. Dar nu pentru că ar fi chiar atât de greu, pur și simplu nu au energia necesară pentru a înțelege aceste aspecte. Cumva înțeleg, afacerea lor are la bază un cu totul alt domeniu, iar contabilitatea pentru ei reprezintă mai mult departamentul ăla care mai mult îi încurcă decât să-i ajute. În clipul de azi vreau să combat acest mit și să vedem puțin ce înseamnă de fapt contabilitatea pentru un business. Ca să pot face asta, va trebui să mă întorc puțin în trecut, să vedem de unde a apărut contabilitatea și de ce. Ca multe alte descoperiri, primele evidențe contabile au fost găsite inscripționate pe zidurile peșterilor, pietre sau bucăți de lemn. Oamenii antici își notau de regulă câte animale au vânat, câte au mâncat din cele vânate, câte piei au jupuit, câte haine au realizat și așa mai departe. În timp, populația creștea, resursele și animalele deveneau din ce în ce mai puține, iar de aici a apărut nevoia de a cultiva pământul. Dar bineînțeles că nu puteai trăi doar cu ce cultivai de unul singur, astfel a apărut trocul, apoi bani în diverse forme și tot așa pe parcursul anilor comerțul s-a dezvoltat, nu numai între negustori, dar și între regate. Toate aceste schimbări aveau nevoie de o evidență, cineva trebuia să țină socotelele. Era necesară o evidență contabilă, niște registre între negustori, dar și între regate. Și așa, contabilitatea a urmat o evoluție destul de lentă, de la simple însemnări la contabilitatea memorială, apoi contabilitatea în partidă simplă, apoi în partidă dublă, care este folosită și în prezent. Contabilitatea în partidă dublă face referire la relația dintre două conturi contabile. Dacă unul crește, celălalt scade, adică dacă vinzi marfă către un client, marfa scade din evidența contabilă, iar clienții cresc. Însă, odată ce încasezi banii, contul clienților scade, iar numerarul crește și așa se creează un lanț de tranzacții economico-financiare. Toate acestea exprimate din perspectivă valorică. Traducând această definiție, înseamnă că firma ta înregistrează o serie de tranzacții pe o perioadă determinată de timp, vinde, cumpără, încasează, iar vinde, iar cumpără, achită și așa mai departe. La finalul perioadei, adică după o lună de zile, contabilitatea îți înregistrează toate aceste operațiuni pe baza documentelor pe care le ai, după care poate să îți ofere un verdict asupra performanțelor înregistrate. Ai profit, ai pierdere, care sunt cheltuielile cele mai mari, care sector de activitate înregistrează cele mai mari încasări, care sunt impozitele de plătit către bugetul statului, ce randament au investițiile făcute și așa mai departe. Pot fi calculați o mulțime de indicatori economico-financiari care să îți ofere o perspectivă de ansamblu atât pe termen scurt, dar și pe termen lung. În afaceri totul este măsurabil. Ce nu poți măsura, mai bine nu te bagi. Iar contabilitatea este nucleul de unde pleacă măsurătoarea. Totul bine și frumos până aici, dar haideți să vedem ce se întâmplă în acest moment în domeniul contabilității și unde cred eu că se va îndrepta. În momentul de față, dacă îți faci firmă în România, șansele să îți găsești un contabil sunt foarte mari. Trebuie doar să scrii cuvântul contabil pe Google și te asigur că deja ai rezolvat problema găsirii lui. Însă, problema este că cei mai mulți contabili au învățat această meserie, știu să o practice foarte bine, au expertiză, dar le vine puțin greu cu digitalizarea, care, din fericire, începe să evolueze din ce în ce mai repede. Din ce în ce mai mulți dezvoltatori din zona IT încep să își îndrepte atenția către acest domeniu și vă zic imediat de ce. Peste tot se promovează ideea de profesie liberală, freelancing, antreprenoriatul, să faci firmă, să muncești ceva pe cont propriu, să nu mai fii un simplu angajat. Promovare care și funcționează destul de bine. Toți vrem să fim proprii noștri șefi, toți banii pe care îi producem să vină la noi, ne dorim capitalism și libertate, nu? Păi dacă nevoia de capitalism este atât de mare, capitalismul ăsta are și el nevoie de un contabil. Cererea pentru acest domeniu crește, atunci cresc și oportunitățile de a face profit. Dacă digitalizăm puțin acest domeniu, lucrurile merg mai repede, mai bine, mai automatizat, mai sigure, mai ușor de controlat și mai ușor de monetizat, bineînțeles. Și ca în orice schimbare, există cei care se conformează prin muncă și efort și ajung să accepte schimbarea și, bineînțeles, cealaltă tabără în care nu mai au voință sau energia necesară să se adapteze și pur și simplu sunt scoși din piață. Procesul ăsta de digitalizare a început de câțiva ani,
De când au început să apară softurile contabile care au făcut trecerea de la evidența contabilă pe hârtie la cea digitală bazată pe algoritmi. Apoi au apărut diverse instrumente care au încercat să ajute antreprenorul să își țină gestiunea internă sub formă digitalizată și nu pe facturiere, chitanțiere, NIR-uri fizice, avize de hârtie și așa mai departe. Iar prin instrumente mă refer la platforme online de emitere facturi, gestionare stocuri, case de marcat, posturi la magazine, registre de case electronice și lucruri de genul. Iar în etapa prezentă suntem la capitolul în care deja există softuri pe piața liberă care ajută să se creeze legătura între evidența gestiunii interne a antreprenorului cu evidența financiară a softului de contabilitate. Până acum, cele două erau destul de separate. Antreprenorul făcea ce făcea el în evidența lui, apoi toate acele documente le aducea la contabil pe care le mai înregistra și el încă o dată. Munca în continuare avea un volum destul de ridicat, într-adevăr într-un sistem mai evoluat, mai digitalizat, dar tot era multă muncă. Lucru care în momentul de față a fost rezolvat într-o oarecare măsură. Bun, ce cred eu că se va întâmpla pe viitor? Lucrurile vor continua să evolueze. Ușor, ușor, contabilul nu va mai fi nevoit să opereze nici măcar o factură, nici măcar un extras. Ușor, ușor, partea tehnică va dispărea atât din perspectivă contabilă, dar și din perspectiva gestiunii interne a clientului. Că mai durează 2, 3, 5 ani, asta nu aș putea să spun, dar trendul într-acolo se îndreaptă. Nu mai dorește nimeni să facă muncă de volum, nu mai dorește nimeni să piardă timp cu lucruri repetitive. Dezvoltatorii știu asta, consumatorii la fel, este doar o chestiune de timp până când lucrurile se vor întâmpla. Dispare meseria de contabil? Cu siguranță nu, însă poate dispărea partea tehnică, dar nu asta îl definește pe un contabil. Munca tehnică o făcea pentru că nu era nimeni altcineva care să înregistreze o factură în contabilitate care să se regăsească mai apoi în balanță și bilanț. Lucru pe care acum îl poate face un soft. Însă ce îl definește pe un contabil este expertiza, privirea lui de ansamblu pe care o are atunci când citește o situație financiar-contabilă, talentul lui de a găsi o problemă fiscală și de a veni cu o soluție, expertiza lui de a găsi optimizări fiscale legale și puterea lui de a consulta un client astfel încât să-i ofere cele mai bune direcții. Asta va mai însemna contabilitatea pe viitor. Tehnicul este pentru roboți, expertiza nu ți-o poate lua nimeni, poate prin inteligență artificială, dar mai e de muncă până acolo. Așa că, domnule antreprenor, direcțiile sunt bune, fii răbdător în ceea ce privește contabilitatea firmei tale, ai încredere că lucrurile se schimbă și o să mai scapi de toată această anecdotă care știm cu toții că îți dă mari bătăi de cap. Stai aproape de contabilul tău și solicită-i o părere. Vezi care e perspectiva lui cu privire la cele prezentate în acest clip. Acestea fiind spuse, dacă ți-a plăcut acest video și îl consideri util, nu uita să apeși pe butonul de like, secțiunea de comentarii este deschisă pentru orice părere, iar un share ajută pe toată lumea. Eu sunt Răzvan, iar tu tocmai ai echilibrat debitul și creditul cunoștințelor tale financiare. Te salut!